Sindicatul învățământului preuniversitar din Galați anunță că efectele renegocierii contractului colectiv de muncă la nivel de ramură au fost un succes. Acestea se vor regăsi în contractele de muncă semnate la nivel de unitate de învățământ și se traduc prin sporuri salariale ce ar putea fi acordate chiar în luna decembrie a acestui an, chiar dacă ele sunt programate pentru anul 2015. Pe legea 221 și pe 330 avem școli care sunt în anul 3 de plată, care intră în anul 3 de plată, școli care sunt anul 2 de plată și ceea ce e îmbucurător pentru noi este faptul că a apărut un proiect de ordonanță, sperăm să se și materializeze, care va permite plata tranșei pe anul 2015 în luna decembrie. Dacă nu, această tranșă urmează să fie plătită până cel târziu în luna martie anului 2015, pentru că așa este stipulat și în noul contract colectiv de muncă la nivel de ramură, care a fost renegociat anul acesta și publicat deja în Monitorul Oficial.